Rugămintea să verifice încă o dată dacă s-a transmis mail-ul către noi, dacă nu... Colegul arhitect pune întrebări despre electronice, are o curiozitate cum de avem Netflix aici în mașină. Uitați, Netflix. Misiunea pe care o avem astăzi, în cât suntem astăzi? 11. 11 iulie este... Mergem la un beneficiar, da, care ne-a furnizat un certificat de urbanism, okay, în care se solicită 2 balcoane. Okay. Evident, omul și-a cerut dreptul de a avea cele 2 balcoane pentru creșterea gradului de confort. Noi avem cadastru și certificatul de urbanism și mergem să vedem la fața locului unde dorește să amplaseze cele 2 balcoane, că nu e specificat în certificatul de urbanism, și dacă acel cadastru coincide chiar cu realitatea. Corect. Unele cote trebuie măsurate, tocmai pentru că în cadastru nu găsim aceste informații, ce dimensiune are balconul de deasupra. Poate să mai apară la fața locului unele mici erori. Putem observa că există aerisiri la subsol. Ce se întâmplă cu ele? Pot fi astupate sau se vor păstra? Trebuie ocolite, practic, de structură și de nou balcon. Alte verificări pe care le mai facem? Ne uităm cu mare atenție dacă există trasee de utilități, pentru că asta este foarte important, că dacă dorești să faci un balcon și ai o țeavă de gaze naturale, trebuie solicitată și devierea acesteia. Iar devierea se poate face de către firme autorizate, pe baza unui proiect de rețel. Deci, măsurăm, ne asigurăm că acel cadastru corespunde cu realitatea. Exact. 2. Luăm cotele pentru propunerea de execuție. Practic se măsoară aliniamentul balconului de la etajul superior, să ne asigurăm că se păstrează suprafețele balconului de la etajul superior, după care măsurăm în interior golul, înălțime parapet, da, și ne asigurăm că nu există instalații, exact, da, în locul în care se vor executa balcoanele. Pe acest plan vrea să punctăm și să determinăm poziția și dimensiunile balcoanelor de la etajele superioare. Voi schița strict această zonă unde avem fereastra care se va desfința și unde avem balcon. Avem nevoie de cotele ferestrei, poziționarea acesteia pe verticală, poziționarea aerisirii și înălțimea de la sol până la balcon. Avem fereastra, avem și o aerisire care o desenăm, nu o astupăm. Iar deasupra avem balconul de la etajul 1, care va trebui să-l regăsim și aici. Și acum să măsurăm niște cote. Îmi iau niște elemente pe această fațadă să mă ajute la poziționarea balconului. Și blocul pare reabilitat recent, deci va avea nevoie și de acordul executantului lucrărilor.
3,82 m reprezintă lungimea balconului de la etajul superior și acolo o să luăm și înălțimea până la balconul de la etajul superior. Culmea am luat-o, e 3,65. Să determinăm și poziția ferestrei, sau mai bine zis poziția balconului de la etajul superior raportat la fereastră. Pentru că la fereastră ne vom raporta și când vom construi balcon. Suntem foarte bine, chiar foarte bine. Astăzi luăm datele din teren, măsurătorile interioare și exterioare ale apartamentului și cotele pentru noile balcoane. După vom merge în birou, acolo întocmim toată documentația pe care proprietarul o va depune mai departe la primărie pentru a obține acea autorizație de construire a balconului. Like, share and subscribe. Da. And com.